Bine ai venit pe 1001cosmetice.ro. Astăzi vom vorbi despre igiena produselor de machiaj. Fiecare produs are notat pe ambalaj o dată de expirare și poate să fie sub două forme. Fie ai data fixă, expiră în data de, fie ai desenat un ambalaj deschis alături de un număr și de litera M. Asta îți arată după câte luni de la deschidere va expira produsul respectiv. E important să respectăm aceste date deoarece sănătatea noastră depinde de acest lucru, mai ales în cazul produselor lichide și cremoase, unde compoziția se poate altera, se poate schimba odată cu trecerea timpului. În cazul acelor produse trebuie să respectăm cu strictețe data notată pe ambalaj. În schimb, cu produsele de tip pudră, cu produse care au o compoziție solidă, prăfoasă, putem să le ținem puțin peste termenul notat pe ambalaj în cazul în care avem grijă să le întreținem pe parcursul vieții lor. Și că ziceam de întreținerea produselor de machiaj, iată câteva trucuri prin care poți să-ți dezinfectezi paletele, dar și accesoriile de make-up. Dacă ți s-a terminat sprayul de fixare al machiajului, nu arunca ambalajul. Spală-l și pune în interiorul lui alcool sanitar. Poți acum să îl pulverizezi peste pudrele și fardurile tale. Alcoolul sanitar se evaporă în cel mult 30 de secunde și nu afectează cu absolut nimic consistența produselor de machiaj. Pur și simplu le va dezinfecta și le va păstra igienizate. La fel, dimineața, înainte să te machiezi, cu 5 minute înainte, poți pur și simplu să pulverizezi peste pensule și astfel ele vor fi proaspăt dezinfectate. Dacă paletele tale de farduri s-au murdărit, poți lua un recipient, îl înfășori într-un șervețel umed sau șervețel dezinfectant și, pentru că avem de face cu o suprafață plată, în momentul în care îl treci pe deasupra paletei, pur și simplu se va curăța partea din plastic a paletei fără să atingă fardurile din interior. Și iată, așa de ușor poți avea o paletă curată. Produsele care vin într-un ambalaj de tip borcan sau recipient cu aplicator au tendința de a avea o durată de viață mai scăzută deoarece le atingem în mod direct și astfel bacteriile pot pătrunde mult mai ușor în produsele noastre. Pentru a păstra mereu igienice aceste produse și pentru a ne putea bucura de valabilitatea maximă pe care ele o au, putem face următoarele lucruri. În cazul unei creme, putem dezinfecta capătul unei pensule de machiaj și astfel cu aceasta să luăm produsul din recipient, iar mai apoi închidem recipientul și folosim ce am scos afară cu pensula. În cazul corectoarelor, rujurilor sau chiar a fondurilor de ten care vin cu aplicator, le așezăm mai întâi pe o paletă de mixare proaspăt curățată și dezinfectată, iar mai apoi de acolo le luăm și le aplicăm pe față cu o pensulă. În cazul creioanelor de buze și de ochi, pentru a le menține igienice, putem să îndepărtăm stratul folosit prin ascuțire. Iar în cazul rujurilor cremoase, putem să îndepărtăm un strat subțire din suprafața produsului folosind un șervețel uscat. Acestea au fost câteva metode prin care ne putem menține îngrijită, curată și dezinfectată trusa noastră de machiaj. Te invit să vizitezi site-ul 1001cosmetice.ro pentru a descoperi întreaga gamă de produse pentru machiaj, iar dacă vrei să nu ratezi următoarele episoade, abonează-te acestui canal și urmărește-ne pe rețelele sociale. Iar dacă ești curioasă ce produse am folosit și cum am realizat machiajul pe care îl port astăzi, vei găsi un mini tutorial pe TikTok. Asta a fost pentru astăzi, îți doresc o zi minunată și nu uita că zâmbetul este cel mai frumos machiaj. Got me dead like I'm Kurt Cobain.